După cum bine știm deja, omenirea a apărut pe pământ cu foarte mult timp în urmă. În aceste sute de mii de ani am continuat să evoluăm și ne-am dezvoltat până în punctul în care am ajuns să dominăm întreaga planetă. Totuși, luând în considerare momentul în care a apărut Homo sapiens și momentul apariției primelor civilizații, am putea observa că pentru cea mai mare parte a existenței noastre, cele din urmă nu au existat. Nu putem spune cu exactitate care a fost prima civilizație umană, însă Mesopotamia antică, care a apărut cu aproximativ 5.000 de ani în urmă, a fost una dintre primele. În schimb, este estimat că Homo sapiens a apărut acum 300.000 de ani, alte ramuri de hominizi fiind chiar mai vechi. Deci putem vedea că a fost nevoie de foarte mult timp pentru ca oamenii să ajungă în stadiul de astăzi, iar multe dintre detaliile dinaintea civilizațiilor au fost uitate. Dar ar fi fost oare posibil să fi trecut prin acelea stadii de avansare și în trecut? Cu alte cuvinte, este posibil să fi existat o civilizație avansată, care dintr-un motiv sau altul a fost distrusă și dată uitării? Ești pasionat de tot ceea ce ține de spațiu și vrei să afli mai multe despre univers? Abonează-te la canalul nostru pentru mai multe videoclipuri ca acesta și nu uita să apeși clopoțelul pentru a ști când apare mai mult content fascinant. Civilizația avansată de acum 12.000 de ani. Deci, dacă unele dintre cele mai timpurii civilizații precum Mesopotamia și Egiptul au apărut cu aproximativ 5.000 de ani în urmă, cum anume am ajuns la o civilizație chiar mai veche de atât? Ei bine, teoria a fost propusă de către Graham Hancock, un reporter conspiraționist și adept al istoriei alternative. El și-a petrecut o mare parte din viață susținând teoria potrivit căreia, cu mult înainte de civilizațiile antice din Babilonia, Mesopotamia și Egipt, o rasă foarte avansată a trăit pe planeta noastră până când a fost decimată de un cataclism acum 12.000 de ani. Ba mai mult, eliminarea lor nu a fost o simplă tragedie, dar ar fi un avertisment chiar și pentru oamenii moderni. El prezintă mai în detaliu această poveste în cartea sa din 2015, Magicians of the Gods. Potrivit acesteia, o civilizație foarte avansată a fost complet anihilată de un impact cosmic care a cauzat o reacție în lanț de schimbări climatice. Urmele sale au fost ascunse de impact, iar titularii magicieni sunt de fapt supraviețuitorii care au călătorit prin lume, încercând să își transmită mai departe cunoștințele. El mai sugerează și faptul că oamenii de astăzi nu se dezvoltă în adevăratul sens al cuvântului, ci doar încearcă să reconstruiască ceea ce a fost pierdut acum mulți ani. Ipoteza impactului nu a fost inventată de el, ci la rândul său provine de la anumiți oameni de știință care au propus-o pentru prima dată în 2007 ca o posibilă explicație pentru extinția megafaunală din America de Nord. Hancock s-a concentrat în special pe anumite construcții ale umanității, precum Sfinxul, piramidele și Göbekli Tepe din Turcia. El susține că data în care au fost construite aceste monumente este de fapt mult mai veche decât ceea ce cunosc oamenii de știință. Cea din urmă constă din stâlpi megalitici în formă de T, cu greutăți de 7 până la 10 tone, tăiați și transportați din cariere de calcar și datați cu aproximativ 11.000 de ani în urmă, când oamenii încă trăiau ca vânători cu legători. Prin urmare, este puțin probabil ca aceștia să fi avut aptitudinile și cunoașterea necesară pentru a construi asemenea structuri, sau cel puțin așa susține Hancock. În realitate, oamenii de știință nu sunt chiar de acord cu propunerile scriitorului. De ce nu a existat civilizația antică? De la publicarea cărții, mai mulți cercetători au declarat că, deși cartea lui Hancock a fost destul de interesantă, teoria sa nu avea o bază în realitate. Ei subliniază că, indiferent de cât de mare ar fi fost cometa sau asteroidul care a lovit Pământul, o civilizație atât de avansată care nu a lăsat absolut nicio urmă este foarte puțin probabilă, dacă nu chiar imposibilă. De asemenea, un impact atât de masiv ar fi lăsat în urmă și un crater pe măsură, similar cu craterul din Mexic format de asteroidul care a dus la extinția dinozaurilor. Așa cum am mai spus, un argument important oferit de Hancock este dispariția megafaunei americane, însă din nou există câteva probleme majore. Pe lângă lipsa oricăror cratere de impact din acea perioadă oriunde în lume, datarea cu radiocarbon ale stratului de carbon, funingine, cărbune sau alte minereuri rezultate în urma unui asemenea eveniment catastrofal provin atât înainte de extinție cât și după.
Mai mult, deși 37 de genuri de mamifere au dispărut în America de Nord, în jurul lumii ar fi putut fi observat același fenomen. Poate am putea argumenta că extinția produsă a fost globală, dar în același timp majoritatea celorlalte specii au supraviețuit și au înflorit. Aceste extinții coincid mai degrabă cu răspândirea omului, nu cu un impact cosmic. În cele din urmă și poate cel mai important, cercetătorii subliniază că teoria lui Hancock se bazează în întregime pe ignoranță și pe lacune găsite în alte teorii, mai degrabă decât pe orice dovadă care o susține pe a lui. Ken Feder este un arheolog bine cunoscut care și-a dedicat o mare parte din carieră luptei împotriva pseudo-arheologiei. În trecut, el a revizuit lucrarea anterioară a lui Hancock din 1995, Fingerprints of the Gods. Ca și cartea sa mai recentă, Fingerprints spune de asemenea povestea unei civilizații extraordinar de avansate care a fost distrusă de un cataclism. Hancock susține că aceștia au fost oamenii care au făcut posibile piramidele din Peru și Egipt. Feder argumentează că Hancock a ales ce date și-a dorit, ignorând dovezile care nu se potriveau cu teoriile sale și folosind lucrări discreditate. De asemenea, Hancock pare să nu creadă în noțiunea de evoluție culturală, lucru care poate explica incapacitatea sa împărtășită de mulți alți oameni, conform cărora diferite culturi nu pot realiza lucrări tehnice, artistice sau arhitecturale de amploare. Revenind la Göbekli Tepe, este într-adevăr impresionant faptul că a fost construit de vânători cu legători, dar cine poate spune de ce anume au fost ei capabili? În plus, nu există nicio dovadă că ar fi locuit cineva în Göbekli Tepe. Locația a fost mai degrabă un loc religios ceremonial, nu un oraș. Aici nu există nici oase de animale domesticite, unelte metalice, inscripții sau scrisuri și nici măcar ceramică. Fiecare dintre ele fiind descoperiri în așezările umane descoperite mai târziu. O altă problemă este și faptul că Hancock a petrecut zeci de ani căutând urmele înțelepților care ne-au oferit civilizația. Cu toate acestea, după tot acest timp, nu a fost făcută o descoperire suficient de majoră care să producă suficiente dovezi pentru a convinge arheologii că istoria umană trebuie revizuită. Hancock a declarat că oamenii de știință sunt fixați pe un model care se bazează pe o schimbare lentă și graduală. Totuși, atunci când ne gândim puțin la acest lucru, am observat că nu este adevărat. De la originea Universului prin Big Bang la nașterea Lunii în urma unei coliziuni cu o planetă de dimensiunea lui Marte, la dispariția dinozaurilor și până la căderea numeroaselor civilizații, cataclismele sunt bine știute și acceptate în știință. Totuși, fiecare dintre aceste teorii are suficiente dovezi care poate nu răspund la orice întrebare, dar care formează o explicație destul de satisfăcătoare. Concluzie. Ar fi complet arogant să spunem că știm tot ceea ce s-a întâmplat în trecut. De fapt, exact opusul este adevărat. Cantitatea de lucruri pe care nu le cunoaștem este cu mult mai mare decât cele cunoscute, iar munca arheologilor este departe de a fi gata. În același timp, ar fi extrem de ignorant să spunem că oamenii din trecut nu au fost capabili de a construi construcțiile uimitoare pentru care sunt cunoscuți astăzi. Deci, deși putem spune că istoria omenirii este cu mult mai amplă decât o cunoaștem noi, putem spune cu siguranță și faptul că nu a existat nicio civilizație avansată acum 12.000 de ani. Asta a fost tot pentru astăzi. Nu ezita să ne dai un like și să te abonezi, iar dacă ți-a plăcut acest episod, îți recomand și episodul din dreapta. S-ar putea să-ți placă.